bine să vă găsească video tutorialul ăsta care l-am pregătit, care îl pregătesc acum pentru voi, adică în acest moment. Deci să vă mulțumesc mai întâi de toate pentru faptul că ați decis să-mi dedicați careva clipe din timpul personal pentru a viziona acest video. Cam trecând la subiect. De ce să fac acest tutorial? Ultimele evenimente care au loc în viața mea, adică avalanșa de care am fost luată în plin din ultimele zile, mă lasă perplexă și nu-mi lasă spațiu să acționez decât așa. Vreau și eu să dau la lume un exemplu, să destăinui secretele mele, cum să deveniți un textier sau un autor de cântece, de muzică. Aveți mare dorință, spre exemplu, și nu vă vin idei și mai știu eu, sunteți în criză de creativitate. Ce faceți? Eu pot să vă destăinui, să vă desfășor metoda mea de a face. A vă propune o metodă foarte ușoară și foarte sigură de un rezultat de neegalat, extraordinar. Deci, ce fac eu când vreau să compun o piesă și nu mi se primește? Mă așez în fotoliu. Puteți să o faceți unde vreți. Mai știu eu, dacă vreți, în bucătărie, în dormitor, în sufragerie, unde doriți. Dar cel mai recomandat este să o faceți în fața calculatorului. Deci vă relaxați și inspirați și expirați, inspirați și expirați. Și când vă simțiți gata, conexați cu funtea universală, fluxul universal de creație, cu mâna dreaptă luăm și deschidem calculatorul. Și intrăm în YouTube. Adică, ne conectăm la database-ul nemărginit YouTube, furnizor de informație de toate genurile. Dacă aveți deja o idee despre vreo piesă, mai știu eu, aveți în minte ceva, o idee de vreo piesă care știți destul de bine că atinge la inimă, mergeți și o căutați. Dacă nu aveți pe aia, bineînțeles, căutați zile întregi până nu găsiți piesa care vă interesează, care vă prinde la inimă. Și dat că vă prinde la inimă, vă dați seama că o să prindă și la public. Deci, ce faceți? Mergeți, ori, cum v-am spus, la piesa care deja o știți, sau la piesa care o găsiți întâmplător, și ce faceți? Să luăm linia melodică. Spre exemplu, este într-o tonalitate minoră. Cu atât mai bine dacă piesa este interpretată de vreo anonimitate, acolo mai știu eu, care vai și amar de capul ei, care suntem siguri că nu o să poată face valuri și nu o să umfle în piene. Ce facem? Luăm melodia, spre exemplu. Un la minor. Spre exemplu, piesa e la minor. Și dacă fraza din început e în creștere, adică de jos și merge în sus, așa, în cuvinte sărace, spre exemplu, la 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 la. Voi ce faceți? Luați piesa și inversați linia melodică. Cine o să priceapă? Că oricum, cine să dă drept autor, n-are cum să acționeze, pentru că e vai și amar de capul lui. Dar voi ce faceți? Câți și reți. Faceți. Inversați direcția melodiei din sus în jos. Spre exemplu, la
la la. Și cine o să se priceapă că voi ați furat fraza asta muzicală? Nimeni. Pe unele locuri puteți să luați chiar frazele muzicale așa cum sunt ele, interpretate, bineînțeles, în felul vostru, n-au să fie ca în original, deci nu vă expuneți mult prea mult. Și continuați așa și să vedeți și piesă vă se primești. N-o să credeți nici voi înși vă urechilor voastre. Deci, cu muzica am rezolvat-o. Să trecem la text. Textul, spre exemplu, dacă textul e am primit astăzi scrisoare, voi luați și trimiteți. Ți-am trimis astăzi scrisoare. Vă dați seama? V-ați unificat, v-ați conexat la aceeași funcție cu care se conexa Eminescu când producea elementele lui de artă, care au rămas în istoria poporului nostru. Vă conectați la aceeași funcție de inspirație. Deci, rezultate de neegalat. Pe unele locuri puteți să luați și textul așa cum este, strofe întregi, pe unde câte două rânduri, pe unde, cum și o adaptați, cum vă pare și cum vă place, în așa fel încât să o adaptați la tema care vreți voi să o propuneți publicului. Nu tema cum ar fi piesa asta, mă rog, cum o născut-o autorul în original. Că, mă rog, cum spuneam, dacă vă simțiți că aveți puterile în mâinile voastre, puteți să faceți praf în dreapta și în stânga. Și vă interesează pe voi și ea să rățoiască acolo. Tot așa e ghini. Aveți cine în spate să vă apere și cine să vă inventeze toate titlurile de ziar, în așa fel încât totul să se învârtească în favoarea voastră. Deci, oricum, persoana asta nu o să-și permită să se rebeleze. De ce? Pentru că își dă seama că stă în fața la niște puteri imense, înțelegeți? De ce ar putea ea să se rebeleze? Nu poate, pentru că din moment ce își permite să se rebeleze, o atacăm, o atacați, adică voi, cum că persoana dată încearcă să se folosească de imaginea voastră, de vizibilitatea voastră. Vrea să acumuleze vizibilitate prin înfățișarea voastră, construită cu onestitate, cu muncă, cu nopți nedormite. Deci, eu piesele așa le fac oameni buni. Dacă vreți, ascultați și învățați. Dar acum ce vreau să spun? Bineînțeles că totul e sarcastic. Glumesc, râd, pentru că cred că e unicul fel prin care ar trebui să interpretez situația în care mă aflu acum și unicul mod prin care pot să o trăiesc această situație. Deci, vorbind cu voi, colegi, cu voi, dragi suflete care îmi înțelegeți situația în care mă aflu, este o glumă ceea ce am făcut acum. Vreau să spun unor persoane, vreau să abordez, să profit de situații și să vorbesc, să le explic unor vedete, la toate persoanele care se consideră vedete pentru simplul fapt că apar la televiziune, mai știu eu, de la o televiziune la alta, etc. Artist poate fi doar acel care are ceva de spus umanității, doar acel care are o povară mare în suflet și are nevoie de a se exprima prin artă. El, toată greutatea cu care i-a fost dat să vină pe fața pământului, o exprimă prin artă. El are o lecție și un argument și ceva de învățat. Națiunea, poporul sau umanitatea care o reprezintă, generația care o reprezintă. A fi artist înseamnă e persoană care tratează arta, care să-i exprimă, fie dans, fie muzică, fie arta manufacturii, lucrarea lemnului, etc., pictură, toate formele de artă. Ăștia sunt artiști. Acei care
au ceva ce spune celor care îi înconjoară. Artiștii nu se fabrică așa, de pe azi pe mâine. Ori naști, ori nu naști. Eu mă consider artistă nu pentru că aș vrea să fiu faimoasă sau să ajung pe la posturi de televiziune sau mai știu eu, rețele de televiziune, etc. Eu mă consider artist pentru că îmi exprim sufletul prin artă. Și îi consider artiști pe toți cei care își exprimă sufletul prin artă. Deci, clarificând faptul, adică termenul și felul meu de a înțelege termenul artist, atunci când mi se reproșează că ce mare artistă te consideri cu 3 piese sau mai știu eu, cu mare artistă te consideri că ești, nu te știe nimeni sau mai știu, mie nu trebuie să mă știe toată lumea. Pe mine, cei care mă cunosc, sunt puțini și buni și știu a prețui frumosul. Și știu că sunt persoane de bună cuviință pe care mă pot baza. Piese multe să fac nu-mi trebuiește. Pentru că e ieftin și mult în chilă, fac mulți. Eu cum am mai făcut? Puțin, dar am să le trec prin filtrele inimii și sufletului meu, ce am să creez. Și mai am de adresat un mesaj la toți acei artiști care propun publicului și spun că sunt piese personale dar în realitate se descoperă că piesele sunt cumpărate de la textieri și de la creatori de muzică. Păi, dragii mei, nu puteți să vă definiți artiști. Voi sunteți interpreți a unei piese și lăsați creatorii și autorii piesei să-și declare piesa cu numele personal. Eu nu înțeleg acei care creează texte, care creează piese. De ce lăsați? Nu e adevărat să lăsați dreptul asupra creațiilor voastre altor persoane. Deci, pot să interpretez piesa cuiva, dar cel puțin îi dau lui Cezar ce e lui Cezar. Dacă domnul sau doamna cutare mi-a scris textul sau mi-a scris melodia, îl menționez pentru că, cum spuneam, trebuie să-i dăm lui Cezar ceea ce îi aparține. Aveam foarte multe de spus, dar acum, sinceră să fiu, sunt emoționată pe bune. Și am să încerc să vă las pe o notă pozitivă. Adică, pe o interpretare așa, la rece, eu și Cobza, scrisoarea de mamă, așa cum goală goluță, cum s-a născut. Vă pup și vă iubesc și să-mi rămâneți alături. Am primit astăzi scrisoare și cu ea fotografii. Scrisoarea e de la mama, pozele-s cu ai mei copii și mâneacă lacrimile mi privesc și mi mângă. Am pus una lângă alta, poze vechi și poze noi. Ați crescut copii mamei, pui mamei, și eu nu sunt lângă voi. Vă schimbați văzând cu ochii, lacrimile-n curg și rog. Doamne, eu zic, nu se poate
mici doruse foarte. Mama îmi scrie, fata mare, când privesc copila ta, nu-ți seamănă înfățișarea, dar te văd pe tine în ea, cum râde și cum vorbește, toate cum erai cânta. Și băiatul mare îți crește, are în chip ceva de-al tău, scump la vorbă e, dar mă întreabă de ți-e bine, de ți-e rău. Le spun că ești sănătoasă, doar să roage pentru tine. Poate Dumnezeu i aude și te întorci mâine, poi mâine. Și ca să vă las așa pe o notă mai pozitivă, să gândea persoana care mi-a furat, indiferent de cine e autorul, care a făcut plagiul, să gândea, Doamne, eu zic, nu se poate. Să iau, să fur piesa în jumătate, ori o fur așa cum este, sau să schimb vreo 2 note. Vă pup și să ne auzim de bine. Asta au fost. Eu asta știu a face. Știu a cânta.